2, 3. Oh my god, 1 milion de abonați! Keep pushing this high, yeah! 1 milion de abonați! Yeah, 1 milion de abonați! 1 milion de abonați! Super! Noi am și ajungem la 1 milion de abonați! Uitați-vă câți acum! Cresc! Sus! Să dezabonează, uite câți abonați sunt! Hai, come on! We can do this! Bring it in! Azi nu ne culcăm până când nu facem 1 milion de abonați! Wow, 1! Încă 199 de abonați. Azi în vlogul de azi noi facem 1 milion de abonați. Noi vrem să pregătim ceva tare super pentru 1 milion de abonați. Sper ca să găsesc ce vreau eu să cumpăr, pentru că e ceva tare crazy. Hai, Roman, dansează. Hai. 1 milion de abonați! Yeah, Jad! Hey, baby! Baby? Bagă 1, 2, 3. Avem aici cola lângă noi și așteptăm milionul. Am niște emoții așa de mari, pentru că știți de ce? Pentru că știu că în clipa asta foarte mulți din voi stau și se uită cum crește abonații. Mă bucur foarte mult, pentru că foarte mulți din voi acum trăiți emoțiile mele și noi parcă avem aceleași emoții, știi? Ne bucurăm. Mersi foarte mult pentru că vă bucurați pentru mine. 1 milion de abonați. Și au crezut așa ceva 2 ani în urmă. 2 ani în urmă când am început canalul ăsta de YouTube. Eu nici n-aveam în cap lucrul ăsta. Vreau să spun că eu nu o să vă dezamăgesc și tot ce promit eu de obicei încerc să fac. Unde se primește, unde nu, dar mă stărui să mă țin de promisiuni și anul 2017 să fie un an super tare. Eu asta vă promit vouă. Și pentru mine să fie super și pentru voi să vedeți content interesant. O să fie daily vloguri foarte interesante. Mersi mult! Uitați-vă, 900! Oh my god, aproape 1 milion! Încă 60! Dacă vă întrebați cum eu aștept milionul, ia ca așa aștept, cu calculatorul în față, cu voi împreună. Mersi mult pe ăștia care s-au abonat. Mersi mult vouă ăștia care v-ați abonat la 1 dimineața, că nu stați și dormiți, dar vă abonați la canalul meu. Astăzi a crescut abonații. Scade, crește. Și de bloc. Abonați-te rog înapoi. Ce-te-a apucat? Băi, trebuie să filmez atunci acum mă râdem, amuia ne-a râde. Da, uita la poza. După că ai un grâmbon chemat. Asta era efect, geacă. Nu trebuie să nu filmez când mă râd, era așa. Ia uite și aici ce se întâmplă. Băi, 72! Băi, așteptăm. Deci uitați-vă cum voi îmi dați mie tag pe Instagram. Oh my god, uitați-vă, tag, am văzut 1 milion, ia, oh my god, mersi mult. Uitați-vă, oh my god, încoleacă. Băi, încă, Jad. Băi, oh my god, nu băga telefonul. Eu stai așa. Roman, screenshot. Hai, 1, 2, 3. Oh milion de abonați! Oh my god! 1 milion de abonați! Oh my god! Ai scăpat? Ai scăpat? Nu, ce-ți faci? 1 milion de abonați! Nu vine să cred ce sunt! This is gonna be the greatest year. Alo, Roxy, salut! Ce faci? Ce faci? 1 milion de abonați! Parcă aștepți ora 1, nu, no. Eu cred că mulți și de-eu s-așteptau. Roxy, mersi! Eu mă uitam, știu, și că eram mult opresc 1 milion de chestii. Asta e, молодец, bravo! Mersi mult! Ești foarte bravo! Roxy, mersi! Aștept și la tine vloguri! Da! Eu vorbesc cu tine, dar aici crește numărul de abonați! Eu moja, Șef, da! Oh my god! Și deci anul ăsta ajungem la 2 milioane! Merit! Da, mersi! Și tu meriți mult! Poate cu Golden Button-ul tău, dai voie! Da, eu o să ieși să fac selfie prin oraș cu oamenii, cu Gold Button! Hai, pa! Roxy, mulțumesc! Ia uitați-vă, 26! Am emoții mari! Mersi mult!
Mersi mult. Auzi, poate vlogul ăsta să fie doar așa pentru milionul ăsta. Ok, noi pregătim ceva tare cool pentru voi. Da, pentru 1 milion de abonați. Asta se întâmplă tot, e ca aici în casă. A să fie tare fain. Am ora 1 dimineața. Noi azi ne trezim la 12, ne ducem și cumpărăm chestiile cele. Scoase mult, eu nu știu, vreo scoase mult, dar a să fie fain. Băi, Și băi, mersi mult, băieți. Mersi. Mersi din suflet. Și emoția! 1 milion de abonați. Eu azi trebuie să postez alt vlog cum noi ne-am dus la orfelinat și am dat bomboane copiilor. Dar am postat vlogul ăsta pentru că 1 milion de abonați. Mâine voi posta vlogul de ieri unde am fost la orfelinat și am vizitat copiii și am dus dulciuri. Păi mâine ne ducem la 4 orfelinate. Săptămâna viitoare să fie o leacă crazy, pentru că noi să terminăm proiectul ăsta nostru. Noi să vizităm 4 orfelinate și pe urmă 16 familii. Dar vă promit că în weekends voi să vedeți un video tare crazy pentru 1 milion de abonați. L-aș face chiar mâine, dar nu pot pentru că uitați-vă, toate bomboanele astea aici și toate bomboanele astea aici ne încurcă pe noi foarte mult. Așa că săptămâna viitoare, după ce noi ființăm proiectul ăsta și bomboanele astea n-o să mai fie aici, noi să facem ceva tare crazy, sincer vă o să placă. Are you excited? Da, băi, nu mai pot. Da, super. Eu să închid aici vlogul. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți cu mine în fiecare zi. Eu vă iubesc foarte mult. Dacă vă place ce fac eu, nu uitați să apăsați un like, să distribuiți acest vlog sau oricare vlog. Mersi foarte mult pentru urările voastre pe Instagram, Facebook, în comentarii pe YouTube, oriunde. Deci cu voi a fost Ilie și iată câștigătorii de ieri. Pa, pa!